Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur ca de obicei să vă am alături. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp. Asta ce înseamnă că o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, nu uitați un aspect important și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor, așa că, dragilor, luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Desigur, puteți completa această lectură urmărind, vizionând și celelalte zodii care pentru voi pot reprezenta Luna, Venus sau Ascendentul și de unde voi puteți obține informații, mesaje importante. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Scorpion, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este energia voastră în acest moment când voi urmăriți această lectură. Haideți să vedem. Avem Golul. Foarte interesant, o lună neagră care îmi vorbește de a lăsa în urmă anumite adicții, anumite temeri, anumite frici, poate o relație, poate o traumă și a nu te mai opune, a nu mai opune rezistență, pentru că e momentul să o iei de la capăt într-o anumită situație. Această carte îmi vorbește în special de individualitate, de un pic de egocentrism. Ce înseamnă asta? Înseamnă că te centrezi mai mult în propria persoană. Un moment în care vrei să ai acțiune, să ai inițiativă și să fii cât mai original. Este o carte care îmi vorbește de noi începuturi, de mult potențial și de acea dorință foarte mare încât ceea ce tu gândești sau ceea ce tu îți dorești să devină realitate, să începi să manifesti acest lucru. O perioadă în care începi să gândești mai pozitiv și să gândești că într-un final totul va fi bine și o perioadă în care, spune eu, parcă îți place să stai mai mult singur, singurică. Simți nevoia de o liniște, acea liniște temporară, dacă nu e bine să trăim nici singuri, care vine din perioadele noastre de singurătate, când încercăm să vedem de fapt unde suntem și cam ce ar trebui să facem, când poate ne analizăm în profunzime și vedem exact cam ce ar trebui să facem. Haideți să vedem care e situația actuală. Situația actuală pentru Zodia Scorpion. Da, se pare că voi căutați o stabilitate, a spune mai mult pe plan financiar. Și pe care, dragilor, trebuie să vă spun că o veți găsi. Vă ajutați foarte mult de intuiție și vreți pur și simplu să vă bucurați de viață. Și veți reuși să faceți acest lucru. Chiar dacă poate unii dintre voi ați avut posibil anumite perioade negre relaționate poate cu banii sau chiar și cu relația, cumva lucrul ăsta încet, încet se va schimba. Da? Haideți să vedem ce ne spune. Și pe partea banilor și pe partea relației, lucrurile, cel puțin ce mi-arată mie cărțile, pe o perioadă destul de lungă de timp, apare o stabilitate pe o lungă perioadă de timp, dar schimbarea și bucuria care vine în viața ta va veni cât de curând. Și când spun cât de curând, mă refer poate la undeva, eu știu, de ordinul o săptămână, 2-3. Haideți să vedem
partea profesională, cum stați, dragilor, din Scorpion, sau ce vine, ce mesaje, ce energii intervin în viața voastră profesională. Îmi cer scuze pentru vocea mea, se pare că laringele meu îmi creează ceva probleme, sper să nu vă deranjeze. Bun, avem un paj de spade, un paj de monede și forța. Dragilor, pe parte profesională, sunteți foarte nerăbdători. Chiar dacă posibil să deveniți un pic obositori, să deveniți un pic în sensul că insistați într-o anumită situație profesională, da? Tocmai pentru că înveți ceva nou prin intermediul comunicației și ești hotărât să-l pui în aplicare fără să mai stai pe gânduri. O vei putea face pentru că ai forța, ai redescoperi acea capabilitate de a convinge, de a reuși fără să folosești forța brută, ca să zic așa, da? Forța fizică, prin intermediul comunicării, prin intermediul, să zicem, inteligenței, da? Puterea de convingere. Acest paj de spade mai vorbește despre ușoare conflicte posibil pe care le-ați avut vis-a-vis de un nou job în care vi s-a tot cerut documentații, da? Și cumva probabil că așa trebuia, mai trebuiau mereu câte un document, dar cu acest paj de monede spune că ești pe drumul cel bun. Și într-adevăr, unii dintre voi chiar pot avea un nou început din punct de vedere profesional. De ce? Pentru că chiar dacă ai acea capabilitate de a îndeplini mai multe cerințe la locul de muncă, da? Și eu aș spune că poate deși din această cauză, această dorință de a lucra, lucrezi, de obicei Zodia Scorpion lucrează cel mai bine singur, își face cele mai multe lucruri bune, da? mai ales la nivel profesional, atunci când o face singur, când se poate canaliza și se poate focusa foarte bine pe ceea ce face, pentru că este foarte creativ. Ce trebuie să vă mai spun, am și o atenționare pe planul ăsta profesional, și anume că aveți mare grijă în cine aveți încredere și cui spuneți anumite lucruri secrete posibil, care pentru voi sunt importante. De ce? Pentru că există totuși, dacă nu cumva chiar a existat, posibilitatea ca acele lucruri să fie folosite împotriva voastră. Da? Și atunci apar părerile de rău. Nu știu, legat poate de vreun șef, de vreun coleg de muncă, colegă. Haideți să vedem pe partea financiară cum stăm, dragilor. Avem Marea Preoteasă. Sunt lucruri care nu se spun, dragilor. Un 3 de cupe. Și Împărăteasa, dragilor. Cred că sunteți singura zodie care are, cum să spun eu, care știe multe, dar spune puțin și spune decât atât cât trebuie, așa că tind să cred că faptul că aveți această înțelepciune de a ține pentru voi lucrurile importante și de a dezvălui lumii decât atât cât trebuie, vă poate ajuta la o realizare pe plan material. Acum trebuie să vă spun un mic secret pe care și mie tata mi l-a spus când eram și eu copil. Îmi spunea, în momentul în care vrei să faci un lucru important pentru tine, învață să-l ții. Da? Avem și un proverb: până nu te vezi cu saci în căruță, nu te apuca să spui la toată lumea.
Cam ceva de genul acesta se întâmplă și în viața voastră financiară, materială. Avem împărăteasa semnătorului, poate vă spune ceva, care ne vorbește de abundență, ne vorbește de realizări pe plan material. Iar treiul de cupe vine cu celebrări. Treiul de cupe care, cum să spun eu, e posibil ca unii dintre voi să fiți tentați să cheltuiți pe bunăstarea voastră personală, dar cumva fără să exagerați foarte mult. Da, să vină o perioadă în care să vreți să vă schimbați poate lucrul, modul în care arătați, nu știu, să faceți o schimbare la nivel fizic și atunci să investiți ceva bănuți pentru acest lucru. De ce? Pentru că cu Marea Preoteasă aici ori este foarte interesant cu această Mare Preoteasă, pentru că mai poate simboliza cineva care nu vă spune chiar tot vis-a-vis de bani sau de o anumită situație materială. Ori poate are un interes ascuns, posibil și acest lucru. Cert este că pentru voi, indiferent dacă există această persoană, voi aveți motive de celebrare. Și chiar dacă poate această persoană, să zicem, că ar vrea într-un fel sau altul să vă împiedice, nu are foarte mari șanse de izbândă. Haideți să vedem pe partea asta amoroasă. Avem un 10 de monede, un 6 de dragilor. Pe partea amoroasă, cu acest 10 de monede, trebuie să vă spun că dacă sunteți într-o relație, relația este foarte solidă. Posibil pentru unii dintre voi care încă nu ați legalizat-o, să apară chiar o legalizare a relației. Chiar dacă e posibil să existe și ceva interes material. Iar pentru cei care sunteți singuri, e posibil să apară în viața voastră o persoană care să vă intereseze și care, acum depinde, ori voi să aveți așa și un interes material, ori respectiva persoană să aibă un interes material în a vă cunoaște pe voi în afară de alte interese. Totuși avem un 6 de monede. Un 6 de monede care îmi vorbește de armonie în pereche, de compasiune, de înțelegere între cei care sunteți într-o pereche. Cei singurei se pare că sunt, cum a mai spus cineva, foarte generos, care poate prin intermediul situației financiare pe care o are, cumva își va arăta compasiunea, va încerca nu știu, să fie cât mai înțelegătoare. Posibil să cei singuri să cunoașteți această persoană prin intermediul unor cunoscuți și în felul ăsta, și e valabil atât pentru cei care sunteți într-o relație, cum și pentru cei care sunteți singuri, avem steaua. Avem steaua care ne vorbește de un timp liniștit, plin de fericire, de împliniri în relație. Și aș mai spune că cei care până acum poate au fost nefericiți, au fost singuri, pur și simplu vor cunoaște ce înseamnă fericirea. Da, cumva va veni soare și pe strada lor. Sunt cărți, așa cum bine am văzut încă de la începutul Lenormandului, care ne vorbesc de stabilitate și am acea senzație. Și trebuie să vă spun că unii dintre voi, chiar dacă este cineva care vă tot poartă sâmbetele, nu va reuși, dragilor. Deci nu va reuși. Pentru că voi aveți exact ce este cel mai important ca să reușiți în orice plan al vieții. Tocmai de aceea apare și această energie în care puneți punct și de la capăt, în care nu mai vreți să stați în acel întuneric, nu mai vreți să stați în acele situații care vă trag în jos. Sunteți renumiți pentru capacitatea voastră de a vă transforma
și de a vă ridica de fiecare dată de jos și a lua de la început. Iar lucrul ăsta se vede foarte clar în această lectură. Acum, pentru cei care își doresc, desigur, puteți să vă gândiți la o persoană de interes, la o persoană dragă vouă, să vă gândiți la ea și la ce mesaj poate ar vrea să vă transmită, dar nu are curaj sau nu poate. Eu voi scoate 3 mesaje, voi va trebui să... Nu e obligatoriu, puteți să vă folosiți intuiția pur și simplu și să știți care este mesajul pentru voi sau să alegeți un număr de la 1 la 3. Și am primul mesaj. Mi-aș dori să fiu diferit, diferită. Al doilea mesaj. Pasiunea simt că mă copleșește. Nu știu cum să manevrez acest lucru. Cineva aici care simte o pasiune așa foarte puternică vis-a-vis de voi și parcă nu știe ce să facă, cum să abordeze această problemă. Și încă un mesaj, te rog. Sunt blocată. Sau poate mă simt blocată. Poate aici chiar e vorba de acel personaj care, așa cum am mai spus, parcă vă tot poartă sâmbetele. Acum un mesaj general pentru voi toți, dragilor, atât cei care sunteți în relații, cei care nu sunteți. Da, un mesaj general pentru toată lumea care are o legătură cu această zodie a Scorpionului din partea îngerilor pentru următoarea perioadă. Și o avem pe Serena, care spune în felul următor: sunt îngerul abundenței, vei primi bănuții de care ai nevoie, iar Dumnezeu va avea grijă ca așa să fie. Ai credință și încredere. Ce vreți mai mult? Da, am văzut tare bine și cu împărăteasa care ne-a vorbit de abundență. Eu aș spune și aș generaliza că e posibil ca pentru unii, într-adevăr, banii să fie importanți, dar eu aș spune că, așa cum am văzut și în Lenormand, e vorba și de dragoste, așa că aș adăuga pe lângă această dorință de a primi banii necesari de care tu ai nevoie, posibil ca Dumnezeu, divinitatea, universul, cine vreți voi, în funcție de ce credință aveți voi, să ai grijă să primiți ceea ce voi vă doriți din suflet. Tocmai de aceea veți manifesta dorințele voastre prin energia pe care voi o aveți. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă aștept pe cei care nu v-ați abonat și care rezonați sau care vă plac lecturile mele. Nu ezitați, abonați-vă. De asemenea, nu ezitați, lăsați un like, un comentariu și distribuiți în așa fel încât să mărim această frumoasă comunitate a florilor de lotus. Dorindu-vă toate cele bune, multă energie pozitivă, până data viitoare când ne vom revedea. Să fiți iubiți, dragilor!